Up! Salut, prieteni, și bine ați venit la o nouă aventură la pescuit. Din nou pe lacul Brest din Cehia, de această dată pe standul 5, o partidă de 4 zile, o partidă care din start se anunță una foarte dificilă, și asta din cauza temperaturilor care tind să ajungă și până la 37-38 de grade. Pentru început vreau să caut un răspuns din partea peștelui, deși este foarte, foarte greu pe o astfel de temperatură. O să plasez o montură chiar la buza stufului, chiar în malul de vis-a-vis, iar cu cealaltă lansetă vreau să o poziționez undeva pe mijlocul lacului pentru a căuta o traiectorie a peștilor. Monturile sunt și ele destul de simple, același combi rig cu plumb pierdut. Aici am atașat o băles de squid și un mic săculeț solubil cu două bălesuri înăuntru. Iar pe cealaltă montură am atașat o bilă critic echilibrată de belacean și la fel un mic săculeț solubil. Am sondat puțin și substratul, însă nu am reușit foarte mult, și asta pentru că am agățat markerul. Este chiar acolo, dacă reușiți să-l vedeți, într-o creangă, și din păcate firul textil a cedat, s-a rupt. Substratul pare bun, destul de tare, cu o apă de aproximativ 1,80 m în apropierea malului de vis-a-vis, care scade treptat spre malul pe care pescuim. Întrucât este o partidă destul de lungă, am la mine două tipuri de boilesuri. Squid, despre care mulți dintre voi îl cunoașteți deja, îl testez de ceva timp. Iar aici este belacean care este și el în teste în momentul de față, și asta pentru că este prima dată când pescuiesc cu o pastă de belacean pe care am făcut-o singur acasă. Începutul partidei vreau să-l fac doar cu squid, pentru că este un boles de atracție. Nădirea vrea să fie una din cobră, o nădire treptată și pe cât pot o nădire cât mai precisă. Vreau să creez patul de nadă aproximativ la 3 sferturi de lac, să nu mă duc chiar în malul de vis-a-vis. Un pat de nadă pe care vreau să-l creez și să-l întrețin treptat. Și asta, bineînțeles, în funcție și de răspunsul peștilor. Deci am ales să fac patul de nadă în 3 sferturi. O să încerc acum să vă explic. Aici este standul de pescuit, aici este malul de vis-a-vis, iar patul de nadă l-am ales undeva în această zonă. Astfel consider că reușesc să interceptez pe o zonă mult mai mare peștele. În momentul de față sunt singur pe stand. Până mâine o să pescuiesc singur, însă mâine după masă o să se alăture încă un prieten. De azi dimineață nu am avut nicio prezentare, nicio trăsătură. Este și foarte greu de crezut că pe o astfel de temperatură să reușești să provoci o trăsătură, să peștele să aibă chef să mănânce. Vreau acum să plasez o montură exact în buza stufului, undeva în lateralul patului de nadă. Să vedem dacă circulă un pește pe acolo. O montură oarecum izolată așa la intercepție. Pentru asta aceleași bilă, 20 de mm de squid, nu o să pun săcoleț, absolut nimic, o trimit direct la apă. Astăzi pe zi peștele nu a vrut să răspundă absolut deloc, indiferent de unde am poziționat lansetele și ce am pus la cârlig. Acum vreau să le repoziționez în jurul patului de nadă. Am pus pe amândouă o bilă squid și am atașat un săculeț solubil. Iar lansetele, după cum v-am spus, vreau să le poziționez în jurul patului de nadă pe care l-am creat și l-am întreținut astăzi pe timp de zi din cobră. Lanseta din dreapta vreau să o poziționez în fața patului de nadă, iar cea din stânga vreau să o poziționez în lateralul patului de nadă și puțin mai aproape, pentru ca să văd pe unde sunt traiectoriile peștilor. Le-am poziționat astfel pentru că în partea stângă este o zonă mult mai mare, mai liberă, și cred eu că din această zonă ar putea veni ceva pești.
După o perioadă destul de lungă de inactivitate a venit o primă trăsătură, o trăsătură de pe lanseta albastră, care a fost poziționată pe distanța cea mai lungă. Este un crap oglindă, destul de frumos, aproximativ la un 5-6 kg, cred eu că are. Este un început destul de bun, dar hai să vedem cum o să decurgă partida până la final, pentru că mai este încă destul de mult. A venit și peștele cu numărul 2, tot pe aceeași lansetă, la o distanță destul de scurtă, spune eu, cred că aproximativ o oră. Un pește frumos pe care îl aproximez cam tot la aceleași kilograme. Din păcate, astăzi pe timp de zi am avut parte doar de un soare foarte puternic, foarte arsător, de o căldură insuportabilă, iar peștii ne-au părăsit în totalitate. Nici urmă de pește. De azi noapte nu am avut nicio trăsătură. În astfel de condiții, partida devine una psihologică, pot să spun, când vezi că nu ai activitate. În continuare vreau să merg tot pe boilers, tot aceeași dimensiune, 20 de mm, însă o să trec pe belacean pe care astăzi am început să îl dau în apă, însă nu o cantitate foarte mare, pentru că peștele nu a răspuns. Am nădit foarte puțin astăzi, din nou doar cobră. Ceea ce am făcut în seara asta a fost să introduc marker pe care am nădit, o nădire concentrată în jurul lui, bineînțeles pe cât de mult am putut din cobră, iar lansetele o să le poziționez la fel, una în lateralul patului de nadă, iar cealaltă în malul de vis-a-vis, de unde am avut și trăsăturile azi noapte. Ce modificări o să mai fac în noaptea asta este modul cum o să poziționez lansetele. Mai exact, partea dreaptă o să fie lanseta care o să fie mai aproape, iar partea stângă o să fie lanseta care o să fie mult mai în față. Și asta din două motive, pentru că aseară amândoi peștii am prins pe lanseta din partea stângă, mă gândesc că peștele a venit din acea parte, în partea dreaptă sau pe lanseta din partea dreaptă nu am avut nicio trăsătură, iar al doilea fapt este că în seara asta s-a alăturat și Alex, colegul meu, care pescuiește în stânga mea, pe acea zonă aproximativ, și mă gândesc că sunt șanse destul de slabe ca peștele să mai vină din acea zonă. Mai mult de atât, în partea dreaptă, standul numărul 6 este liber și am speranțe ca din acea zonă să vină ceva pește. Tocmai din acest motiv o să poziționez și lansetele pe aceste direcții. Partea dreaptă mai aproape, partea stângă mai departe. La montur este totul identic, același plumb piedux și combi rig, o bilă de 20 și un săculeț solubil, doar că de data aceasta am introdus săculețul prin rig pentru ca montura să se așeze mult mai bine pe substrat. Iar la câlig nu mai pescuiesc cu squid, o să pescuiesc cu belacean pe ambele lansete. Avem un prim pește și a doua seară, cam aceeași dimensiune ca ceilalți doi prinși, undeva la un 5 kg probabil. Ne continuăm activitatea, să sperăm că o să vină și alții mult mai mari, dar este din ce în ce tot mai dificil. Vreau să schimb momeala de la cârlig, un nou boilest, tot belacean,
tot 20 de milimetri. De această dată peștele a intrat pe lanseta roșie, lanseta din partea stângă, însă lanseta care este poziționată pe aceeași distanță care a fost lanseta albastră aseară. Ceea ce îmi spune că peștele circulă pe acolo, prin acea zonă, mai exact aproape de malul de vis-a-vis. O să mai atașez și un săculeț solubil și o trimite la apă. Hai, du-te acolo în cioc. Hai, bagă-te. Atât. Yes! În sfârșit un pește în zona patului de nadă. Alex m-a ajutat. Da, în sfârșit un pește frumos al lacului, care a venit pe lanseta albastră. Haideți să vă arăt micul monstru de lacul Brez. Este un pește foarte frumos, spun eu. Sper să reușesc să ridic. Un pește care are o burtă foarte, foarte mare. A intrat pe lanseta albastră, după cum spuneam, exact în zona patului de nadă. Îți mulțumesc, prietene. Și aici pe fața să undeva la un 15 kg. Este un început foarte bun și asta după ce peștele nu vrea să colaboreze cu noi. O face foarte, foarte greu. Apa este una extrem de caldă. Cel mai bine în astfel de condiții este să ținem foarte bine până își revin. Uite cum se duce. Spuneam aseară că partida este una psihologică și asta pentru că peștele nu vrea să comunice cu noi. În aceste condiții ești tentat să începi să modifici din abordarea pe care o faci la o astfel de partidă. Mai exact să schimbi monturi, să schimbi momeli și să încerci diferite alte locuri sau să nădești o altă zonă, ceea ce face ca lucrurile să decurgă greșit sau în defavoarea ta. Din această cauză am trecut ieri și pe Belacean și la Cârlig în totalitate, pentru că am încrederea că este boilesul care stă, care așteaptă peștele să vină la masă. Un boiles rezistent, dur, făcut să stea în apă și să aștepte trăsătura. Chiar și dacă aceasta vine după multe ore de așteptare. Mai mult de atât, încrederea în montură, încrederea în strategia pe care am aplicat-o de la începutul partidei, prin această nădire cu cobra cât mai compactă și cu lansetele venite în zona unde pescuiesc. Iată că încet îmi dă roade, îmi dă rezultate. Drept dovadă, azi noaptea a și venit o primă trăsătură din această zonă, un pește destul de frumos al lacului, un 15 kg. Cu siguranță lucrurile stăteau diferit dacă și timpul era unul diferit, dacă nu aveam temperaturi din astea atât de mari. În astfel de momente de inactivitate a peștelui, ești tentat să începi să schimbi diferite lucruri, diferite alte momeli la cârlig, însă până la urmă cea mai bună momeală care mie mi-a dat rezultate și în astfel de situații este exact momeala pe care o dau și în apă, exact același boiles, și asta pentru că în timp peștele începe să aibă încredere tot mai multă în boilesul pe care îl oferă spre mâncare, iar
el o să fie acceptat mult mai repede cu cât pescuiești tot mai mult. Mai avem din partidă încă 2 zile, încă 2 nopți și speranța rămâne tot noaptea, și asta pentru că pe timp de zi, datorită căldurii foarte mari, peștele, bineînțeles, este inactiv complet. Singurele momente din ce am observat din primele 2 nopți în care peștele se hrănește, pot să spun, sunt spre dimineață, atunci când și temperatura apei scade cu câteva grade în timpul nopții, iar peștele începe să se hrănească puțin și el. Intervalul este unul destul de scurt, cred că aproximativ 2-3 ore, iar în acest interval trebuie să am monturile plasate pe locurile potrivite. Nu am schimbat monturile în timpul nopții, nu am repoziționat lansetele, și asta pentru că odată ce montura știu că este poziționată pe zona productivă, odată ce știu că rigul are o prezentare foarte bună pe substrat, iar momeala de la câlig știu că este acolo, intactă, nu am niciun alt motiv să fac acest lucru. Mai mult de atât, pot oarecum chiar și să speriu un pește de 20 de kilograme, consider eu, prin acest sunet al plumbului căzând în apă. Odată ce montura este poziționată pe o astfel de zonă, nu avem altceva nimic de a face decât să avem răbdare și încrederea în noi că am făcut totul foarte bine și să așteptăm să vină peștii la masă. Acea zonă nădită a mai produs o trăsătură, este prima trăsătură pe timp de zi, este aproximativ ora 9, este surprinzător. Peștele nu este unul mare, este unul mic, dar este un semn bun că, să sperăm, peștele o să comunice mai mult, mult mai mult. De azi noapte, de la ora 4, nu am mai schimbat la seta de când am prins peștele de 15 kg. De atunci stă în apă. Ceea ce vă spuneam, trebuie în astfel de condiții răbdare și încredere deplină în ceea ce face. Gata! Am reușit să-l scot. Peștele este unul micuț, însă unul foarte frumos. Când o să fie mare, o să fie o superbitate de pește. Bolețul este intact, este activat, chiar dacă a stat atât de mult timp în apă. Nu o să-l mai schimb, o să o repoziționez lanseta exact așa cum se prezintă acum. De la ora 9 nu s-a mai întâmplat nimic, de la ultimul pește prins, însă acest pește care a venit de pe patul de nadă îmi dă speranțe mult mai mari. Pentru asta am și crescut cantitatea de nadă pe care am dat-o astăzi în apă, cu aproximativ 2-3 buzunare, ceva mai mult față de ieri. Aștept ca la noapte să crească și numărul trăsăturilor, dar asta, bineînțeles, rămâne de văzut. În această noapte, lansetele vreau să le poziționez ambele pe patul de nadă, lanseta din partea dreaptă chiar pe patul de nadă, iar lanseta din partea stângă puțin în marginea patului de nadă, adică puțin chiar în fața patului de nadă. Nu o să mai duc lanseta în malul de vis-a-vis, pentru că de acolo au venit doar pești de talie mică în cele 2 nopți care au trecut până acum. Am avut o primă trăsătură deja în noaptea asta. Este pe lanseta roșie, lanseta plasată chiar în fața patului de nadă.
Ce nervos e acum aici lângă mal. Unde te mai duci? Mamă. Ridică-te. O oglindă. Bravo! E al nostru. Hai să vă arăt. Peștișorul este din nou o oglindă frumoasă. Cred că are undeva la 10 kg, o estimez eu. Aceeași mumeală, bilă tare cu care și nodesc de 20 de mm. După cum am mai spus, plasat în fața patului de nadă. Da, din păcate a fost un ten care a plecat, s-a dezgățat aici în fața pontonului. Cantitatea de boilesuri pe care am dat-o ieri în apă a fost puțin mai mare, cu aproximativ 2-3 buzunare și consider eu că de aici au provenit cele 3 trăsături de azi noapte. Astfel, în momentul în care peștele a reușit să mănânce, consider că am reușit să-l țin pentru o perioadă mai mare de timp pe patul de nadă. Am luat hotărârea de a modifica puțin strategia și ceea ce vreau să fac este să introduc spombul. Am tăiat boilesul în jumătate, precum și boilesuri întregi. Vreau să le dau cu spombul pentru a face o nădire cât mai grupată, cât mai precisă, pentru că azi noapte, cum am poziționat lansetele pe zona patului de nadă, mult mai apropiat de patul de nadă, mult mai concentrat. Trăsăturile au fost mai multe, pot să spun, și asta pentru că peștele a găsit mult mai repede boilesul de la cârlig. Chiar dacă există acest risc la nădirea cu spombul, prin care peștele este mai reticent, se sperie puțin, pot să zic, nu o să fac o nădire deasă, ci o să dau acum aproximativ 20 de spombul și pe seară o cantitate puțin mai mare de nadă, tocmai pentru a avea nadă mult mai multă la noapte pe zona nădită și pentru a reuși să țin peștele pentru o perioadă mult mai mare de timp pe această zonă nădită. Am reușit un pește și pe timp de zi. Este după masă, ora 6 aproximativ. Asta îmi dă speranțe mult mai bune că noua strategie funcționează. Este un ten. Este chiar tenul care l-am scăpat de dimineață.
Cu asta chiar trebuie să am foarte, foarte mare grijă. Ten la Belacean. Sper că mă auziți bine pentru că nu am microfonul la mine. Nu este montat. Vine numai încet, încet, încet. Haide, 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 bagă-te în mincioc! Bagă-te în mincioc! Gata! Stai cu minte. Stai cu minte. Da. Un exemplar foarte frumos de ten. Sper să reușesc să-l ridic. Să fie cu minte. Ăsta este animalul. Mai trebuie să-i facem doar o mică cântărire și apoi îl eliberăm rapid. 14.500. Deci undeva la un 13 kg. Am intrat în apă pentru a-l ține, pentru a-și putea reveni. Este foarte, foarte, foarte tare. S-a plecat! Bravo! Bravo! Ceea ce vreau să vă arăt este rigul cu care am pescuit 3 zile, pot să spun. Cu el am prins și tenul și mai exact să vedeți cum arată acest monofilament după 3 zile de pescuit. Este încă perfect, perfect drept. Nu are nicio buclă, nu s-a încovăiat. Este impecabil. Tocmai din acest motiv aleg și îmi place să folosesc acest monofilament în detrimentul fluorocarbonului. De cum s-a lăsat seara, au și început trăsăturile, semn că mica modificare a strategiei este una pozitivă. Este din nou un nou ten. Din nou probleme cu el. Se pare că îi place tenului și Belaceanul. Poziționarea lansetelor a fost identică, doar că am măsurat din nou lansetele încă o dată după spum. Hai, treci un mincioc! Hai, bagă-te! Bravo! Este! Asta este psihologia unei partide la 37 de grade. 14.500. 13 kg. Apariția surprinzătoare a tenului în urma înădirii cu spombul a făcut să fac o mică modificare, aș putea să spun. Am refăcut rigurile cu 2 boilesuri și le-am poziționat puțin în fața patului de nadă. Am făcut această modificare chiar în speranța capturării unui crap mai mare, pentru că chiar pe patul de nadă tenul a fost foarte prezent. Crapul se arată a fi unul mai mare, însă rămâne și de văzut cât o să fie de mare. Haide, bagă-te în mincioc. Poate și soarele nu văd chiar atât de bine. Hai, bagă-te în mincioc. Bagă-te în mincioc. Haide, treci, bravo. Yes! Yes! Haide să vă arăt peștele. De data asta este un românesc care a intrat pe 2 boilesuri, după cum v-am spus. Un pește frumos al lacului Brez, care încheie o partidă foarte grea, o partidă psihologică, unde
încrederea în ceea ce faci a făcut diferența. Încrederea în nadă, încrederea în montură și mai ales poziționarea lansetelor în zona 4 de nadă a făcut diferența. Pescuitul cât mai precis, cât mai grupat, introducerea spombului a făcut ca trăsăturile să fie mai multe și la revedere! Și să găsim cheia spre succes, spre o partidă mult mai bună. Până la următoarea aventură la pescuit, vă salut și vă spun fire întinse tuturor!